ascultare, mă cheamă Constantin, mă știți pe YouTube. Și am un prieten care vrea să zicem ceva. Acum nu e aici lângă mine, mă duc acasă să mânc și eu și pe aia ies afară iar. Și am ceva să zic. Uite, pun mâna pe inimă să zic. Mergem să plimbăm cu bicicletele în sat, nu pe aici pe la noi, unde sunt eu acum, în sat pe la mine. Mergem până, nu știu, mergem până în oraș sau pe undeva. Facem 100 de abonați. Mergem cu bicicletele să plimbăm pe saturi la alți oameni. Să mergem să plimbăm, așa, în saturi. Și eu filmez. Și eu filmez cu bune și arăt toate saturile care, pe unde mergem noi. Și facem 100 de abonați și apăsăm și like. Vă rog, până sâmbătă mai e 2 sau 3 zile, 2. Și vă rog să abonați, să apăsați like până la 100 de abonați. Mergeți să plimbăm cu bicicletele, ok? Hai, like și abonați!